Bună și bine v-am regăsit! Bine ați revenit pe acest canal parfumat, unde povestim de obicei despre multe, multe parfumuri. Ei bine, astăzi vreau să vorbim despre parfumuri care au intrat în colecția mea în ultima perioadă și în mare parte sunt parfumuri pentru perioada rece, pentru toamnă și pentru iarnă, însă printre acestea sunt și două parfumuri proaspete și delicioase, dar și un parfum de cameră foarte luxos și foarte puternic și foarte oriental. Este prima dată când am un parfum de cameră la modul acesta de nișă și chiar îmi place foarte mult pentru că creează o atmosferă foarte frumoasă și se potrivește perfect cu perioada rece. Bine, haideți să începem cu parfumurile. Vreau să încep cu unul despre care voi cred că știți deja că este în colecția mea, pentru că am vorbit despre el într-un video în care am testat parfumuri și v-am spus că o să vină în colecția mea, dar nu a intrat până acum într-un haul, așa că vi-l arăt acum. Este vorba despre Burberry Goddess Intense, pentru că am și Burberry Goddess și acela este un parfum de tranziție minunat, minunat. Am uitat să-l pun în clipul cu parfumuri de tranziție, deși clipul acela a plecat de la acel parfum. Și dacă pe Burberry Goddess îl văd așa foarte potrivit la început de toamnă, de fapt îl văd foarte, foarte versatil și îl văd potrivit tot anul, ei bine, pe Burberry Goddess Intense îl văd potrivit în perioada rece. L-am purtat și acum într-o zi, de fapt nu l-am purtat, am vrut să văd cum mai miroase când am făcut eu acele poze pentru intro și pentru Instagram și l-am simțit toată ziua pe mână și nu m-am intoxicat. Adică, chiar dacă este cald afară, nu știu, eu nu am nicio problemă de la parfumurile dulci, vanilate. Da, nu aș putea să le port afară în momentul în care este caniculă, să ies eu pe afară sau să ies undeva și să țin, să mă dau cu ceva vanilat. Ok, nu. Dar în casă, fiind răcoare, nu am nicio problemă. Ok, Burberry Goddess Intense are partea aceea aromatică. Are lavanda aceea, dar este mult mai intens și mai dulce. Pe Burberry Goddess îl văd așa destul de proaspăt, dar se îndulcește și el, însă nu se îndulcește la fel ca acesta. Deci are mai multe tipuri de vanilie, are paciul în bază, deși eu bănuiesc că el are acolo niște lemne, pentru că simt o vanilie frumoasă, dulce, zaharicioasă, puternică, superbă și caldă, dar undeva în spate sunt niște lemne. Să zic că este o aromă puțin afumată, dar e super, super cozy parfumul acesta și știți că eu nu prea sunt genul care vrea să ia flencăre toate de la un parfum, doar dacă simt că diferența este mai mare. Și aici pot să zic că este o diferență între cele două. Mi se par totuși două parfumuri care au ceva în comun, dar acesta chiar este mai intens. Da, este o deschidere aromatică, se simte lavanda și lavanda este calmantă, relaxantă. Foarte potrivită și când mergi la somn, de exemplu, am și niște parfumuri din astea. Sunt niște branduri care fac parfumuri cu lavandă și se numesc parfumuri de pernă, pentru că te ajută să adormi mai repede, mai relaxat. Da, este o aromă foarte plăcută, îmi place foarte mult cum se usucă și este puternic, simt eu niște lemne, o combinație de lemne cu o aromă ușor afumată, dar totul este îmbrăcat într-o vanilie foarte frumoasă. Vi-l recomand cu tot dragul și pe acesta și pe cel simplu, original. Haideți să trecem mai departe la parfumul de cameră despre care vă spuneam și l-am pus deoparte să îl includ într-un haul și să vă povestesc puțin despre el, dar de-abia aștept să-l folosesc. Este vorba despre Serge Lutin, Le Palais de Sable.
Este inspirat dintr-o călătorie în inima Orientului, la Palatul de Nisip. Și este un parfum cu ambră, ud și piele. Este un parfum impunător, oriental, foarte, foarte frumos. Și dacă ar fi un... dacă nu ar fi un parfum de cameră, aș putea să spun că mă duce mai mult înspre masculin, dar este un parfum pe care l-aș purta în perioada rece. Și în orice caz, ca și parfum de cameră, tot în perioada rece l-aș... O să-l folosesc, de fapt. Miroase foarte bine. Este foarte puternic, este frumos. Mă duce cu gândul la un parfum, la Nasomato Black Afghano. În zona aia de parfum este. Este puțin afumat, este puternic, este lemnos, este oriental, este și cald totodată. Deci chiar creează o atmosferă frumoasă în perioada rece și o să îl folosesc cu plăcere. De asemenea, sticla este foarte, foarte frumoasă. O să vă mai povestesc eu despre el dacă vă interesează. Pentru că, na, este un parfum de casă. Următoarele trei parfumuri despre care vreau să vorbim sunt de la aceeași casă și anume Acqua di Parma. Mă bucur să descoper această casă pentru că îmi place foarte mult. Vorbim despre Cinotto di Liguria. Este din gama aceasta Blue Mediterraneo și este un parfum pentru perioada caldă. Este un parfum proaspăt, energizant, condimentat, curat. Este inspirat de fructul acesta rar, italian, care este din familia citricelor și cumva îl simt că este între lămâie, lime, pomelo, nu știu, pe acolo, deci nu... Pentru mine este o aromă nouă, nu am mai întâlnit-o până acum și deschiderea asta este zemoasă așa, e proaspătă, e citrică. În deschidere avem cinoto și mandarină, în mijloc avem rozmarin, iasomie, mușcată și cardamom, deci este citric, proaspăt condimentat, nu-l văd chiar cald condimentat. Și avem în bază mosc și patchouli. Este un parfum foarte frumos. Parfumurile din gama asta zic eu că nu sunt cele mai persistente, dar nici nu mă plâng. L-am purtat ieri cu mare, mare plăcere. L-aș fi reaplicat după vreo 4 ore, cred că. Da, l-aș fi reaplicat. Se usucă frumos, se deschide foarte frumos și zemos, suculent, citric. V-am zis, o aromă citrică nouă pentru mine. Și oricum este foarte intens, adică pentru un parfum de vară mi se pare super, super bun. Este foarte intens, mai ales deschiderea asta citrică este atât de puternică și de... energizantă. E un parfum foarte frumos. O să-l port până când se răcorește afară, deși o să, cu siguranță nu o să port eu doar parfumul acesta sau parfumuri citrice. Voi alterna cu vaniliile mele intoxicante. Trecem mai departe la Acqua di Parma Camellia. Ei bine, pe acesta îl văd foarte feminin și delicat. Îl văd potrivit tot anul, aș putea să spun, dar mai mult în perioada caldă. Acesta nu este atât de intens ca și Cinotto di Liguria, dar este foarte, foarte plăcut, foarte frumos parfumul acesta. Îmi place foarte mult cum se usucă. Are o deschidere citrică, puțin piperată. Are în deschidere bergamotă, mandarină, piper și cardamom. Deci este o deschidere proaspăt, condimentată, citrică și în mijloc avem camelie, iasomie, sambac și salvie. În bază avem mosc, rășină benzoică. Are o aromă florală deosebită și foarte, foarte frumoasă. Este un parfum delicat. Deci, mie mi se pare
aroma asta florală, că seamănă cu un trandafir roz, un trandafir din acela de grădină roz. Dar este foarte plăcut și parfumul acesta, probabil că de la rășina benzoică, pare că are ceva vanilat acolo. Poate și se încălzește, cumva este un parfum delicat, floral, cald, mă refer în bază, și floral și ușor vanilat. Deci este foarte frumos, nu este super intens, deci îl văd un parfum versatil, nu este foarte intens, nu proiectează așa cum am vrea noi să proiecteze toate parfumurile, l-am purtat și pe el într-o zi, dar aroma e deosebită, e foarte frumos parfumul acesta, foarte feminin, foarte delicat. Aroma asta florală e ceva ce mă duce cu gândul la o grădină. Aș putea să spun grădina bunicilor, pentru că mă duce cu gândul acolo. Eu întotdeauna am fost încântată de flori și întotdeauna pe unde am văzut flori mi-am băgat nasul în ele. Ba chiar mă duce un pic cu gândul la trandafirul sălbatic. Da, exact. Trandafir sălbatic. Vai, știți că eu am... Mi-amintește de copilărie trandafirul acesta și am văzut la un moment dat un parfum cu trandafir sălbatic, nu mai știu exact de la ce brand era, dar l-am mirosit în magazin tocmai pentru că voiam să simt aroma asta pe care o simt în camelia, dar nu n-am simțit nimic din amintirea pe care o am eu despre trandafirul sălbatic. Deci este un parfum foarte frumos, foarte, foarte frumos. Nu este el cel mai intens și cel mai puternic, nu este parfumul acela care să iasă în evidență, dar pe piele se simte o aromă foarte plăcută, foarte plăcută de floare îmbrăcată așa într-o vanilie foarte fină. E frumos parfumul, îmi place mult și să știți că la un moment dat a fost la un preț super bun pe Parfumo. Dacă vreți un parfum ușor pentru perioada caldă sau care să vă ducă cu gândul la și un trandafir roz, dar și un trandafir sălbatic, acesta este foarte, foarte potrivit. Trecem mai departe la ultimul parfum din holul acesta, de la Acqua di Parma. Este vorba despre Ambra și acesta este un parfum mai potrivit în perioada rece. Este un parfum lemnos, aromatic, puternic, ceva mai întunecat și unisex. Unisex poate că trece puțin linia aceea fină, mai mult înspre masculin, dar oricum este un parfum care mie îmi place foarte mult. Chiar aseară l-am pus puțin pe mână și se dezvoltă foarte frumos. Eu cam evit uleiul de cipriol, am observat că el iese foarte mult în evidență în parfumurile pe care eu le-am testat cu uleiul acesta de cipriol. Și haideți să vă spun puțin despre note. Avem citrice și petit grain în deschidere, în mijloc avem cedru, ulei de cipriol, trandafir și patchouli, iar în bază avem ambergris, avem lemn de santal, mosc, labdanum și vanilie. Se transformă foarte, foarte frumos. Dacă la început se simte proaspăt, se simte aromatic, iese un pic în evidență uleiul acela de cipriol, în uscare devine lemnos, devine mai dulce, nu foarte dulce, este purtabil. Este portabil, nu vă recomand să-l cumpărați blind, dar îmi place foarte mult cum se usucă și de-abia aștept să-l port în perioada rece. Nu l-am purtat cum se cuvine și o să-l port în perioada mai potrivită pentru el. V-am zis, trece puțin linia aceea înspre masculin, dar îmi place foarte mult, mai ales în uscare. O să-l port și mai vedem apoi dacă... Mă bucur foarte mult să-l port sau nu, dar vă spun că îmi place. Acum pot să spun că place foarte mult, mai ales cum se usucă. Haideți să trecem și la parfumuri ceva mai delicioase, pentru că știu că este și zona voastră, este și zona mea preferată, parfumuri pe care mi se potrivesc 1000%.
și vreau să vorbim întâi despre vanilia Fior di Mandorlo de la AKK. Are un preț super bun la varianta asta de 15 ml, dar și la varianta de 50 de ml. Când a ajuns la mine, să știți că am regretat că nu am luat o sticluță mai mare. Nu am nevoie de o sticluță mai mare. Pur și simplu, asta este în la cabeza. Ce să facem? Nu avem nevoie de mai mult de 15 ml pentru că avem o colecție mare. Dar da, este un parfum prăjituros, este un parfum, dacă vă place zona asta de devotion, lira, acesta vă place cu siguranță, are și ceva vată de zahăr pe acolo, lumea îl asociază cu Aqualina Pink Sugar, dar eu vă spun că este varianta de Aqualina de nișă, pentru că are izul acela de vată de zahăr, pe care lumea îl numește sintetic. Dar, pe lângă asta, are și o prăjitură de casă. Are un miros de prăjitură de casă cu ingrediente naturale, nu știu, poate un tort, blatul acela însiropat. La asta mă duce cu gândul. La o prăjitură de casă cu ingrediente naturale, la mirosul acela de prăjitură adevărat și cu ceva vată de zahăr care poate să fie o asemănare între el și aroma aceea de aqualina. Dar v-am spus, pentru mine este ceva mult mai mult decât aqualina, nu-i așa? Vai, ce bine miroase! Deci are o deschidere citrică, prăjituroasă, proaspătă. Apoi începe să se simtă aroma aceea de pink sugar, de vată de zahăr. Este un parfum delicios. Este un parfum delicios, este un parfum prăjituros, dar nu e neapărat de purtat doar în perioada rece, adică eu aș putea să-l port oricând pe acesta, pentru că are și o prospețime aparte, nu este atât de dens, are ca și note iasomie și bergamot în deschidere, are vanilie și floare de migdal în mijloc și în bază avem boabe tonka, lemn de santal, mosc și ambră. Chiar dacă este el un parfum așa delicios, prăjituros, nu este un miros realistic, ci rămâne la aroma de parfum totodată. Și asta îmi place foarte mult la el, că nu miroase exact ca o prăjitură. Are și floarea aceea de migdal, care mie îmi place foarte mult în parfumuri. Are și baza aceea vanilată, caldă, deci este un parfum foarte frumos, chiar merita 50 de mililitri. Dar nu o să iau 50 de mililitri, o să rămân cu acesta. Prețul este foarte bun, nu știu dacă o să mai fie vreodată oferta asta. La asta mă gândesc mereu, deși apar alte și alte parfumuri, alte și alte iubiri parfumate, deci nu știu de ce îmi fac griji, pentru că întotdeauna se găsesc parfumuri pe toate gusturile. Haideți să vorbim și despre un parfum pe care toată lumea îl iubește și îl caută și este vorba despre Marc Jacobs Decadence. Vai de capul meu! Ce parfum frumos și ce parfum puternic! Eu vă spun asta pentru că e prima dată, odată cu această sticluță l-am încercat și eu pentru prima dată. Parfumul acesta este cel mai frumos de la Marc Jacobs, un parfum foarte impunător și puternic. Are nota aceea de papirus, o notă care îl face să fie altfel. Eu mai rar am întâlnit nota asta de papirus și mă gândesc că de aici vine izul acesta care te duce un pic cu gândul la piele, o piele catifelată sau la, nu știu, ceva pudrat, este și dulce, este fructat, are o prună cărnoasă, foarte, foarte frumos. Este un parfum dulce, este puternic, îmi place mult de tot
Și să știți că am avut la un moment dat un parfum în colecție care se apropia destul de mult de aroma acestui Decadence. O să vă pun pe ecran pentru că nu mi-amintesc acum denumirea lui. Bineînțeles că acesta este mult mai bine făcut, dar nici acela nu este mai prejos și s-ar putea să-l și găsiți la noi. Era la un moment dat pe Makeup, deci vă pun pe ecran parfumul pe care eu l-am avut și care mă ducea cu gândul la acesta. L-am făcut cadou cuiva, dar nu este la fel. Dar este foarte apropiat de ce înseamnă Decadence. Și este un parfum care se găsește la un preț mic, este un parfum de vedetă, destul de puternic. Destul de puternic, adică nu este un parfum slab. Cam atât cu Decadence, pentru că oricum nu-l găsiți. Nici eu nu-l mai găsesc, am aici câțiva mililitri de care o să mă bucur cu siguranță. Îmi place foarte mult și sticluța. Foarte mult! Și ultimul parfum despre care vorbim este din nou un parfum delicios, foarte frumos. Este Armani Code. Este o variantă veche. Nici pe acesta nu l-am încercat până acum, până să am această sticluță. Foarte potrivit, foarte potrivit în această perioadă. Este un parfum dulce, cald și delicios. Vai ce deschidere are! Are o deschidere exact cum îmi place mie. Deschiderea aceea pe care o simt eu și în Poison Girl EDT, adică acea deschidere citrică dulce. Prăjituroasă, aș putea să spun. Cred că portocala măruie mă nebunește pe mine în parfumuri, deci îmi place foarte mult. Avem portocală italienească, iasomie și portocală amăruie. Delicios, delicios! Avem iasomie, floare de portocal și ghimbir în mijloc, iar în bază avem miere, vanilie și lemn de santal. Parfumul acesta mă duce cu gândul la un pullover pufos. Pur și simplu este ca o îmbrățișare, ca un pullover călduros și pufos și cozy și e delicios. Este delicios parfumul acesta, este foarte frumos. Mierea aceea cu vanilie și cu lemnul acesta de santal, este o combinație atât de catifelată, dar se simte parcă și portocala aceea, pur și simplu îmi lasă gura apă, deci este portocala aceea undeva în spate, o portocală amăruie peste care ai turnat miere și vanilie. Nu, e ceva foarte frumos parfumul. Foarte cremos și bine făcut, așa, un amestec foarte plăcut și iubibil și, da, este foarte potrivit acum, în perioada următoare, în perioada rece, pentru că este un parfum cald și delicios totodată. Da, sper că v-a plăcut clipul de astăzi. De-abia aștept să îmi spuneți părerile voastre despre parfumurile pe care vi le-am prezentat astăzi, în cazul în care, desigur, le-ați testat sau le aveți în colecție sau ce vă tentează dintre acestea. Nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să lăsați și un like, să împărtășiți cu prietenii voștri clipurile mele, pentru că asta mă ajută foarte, foarte mult. Cred că asta ajută cel mai mult, de fapt. Și dacă aveți chef sau să lăsați comentarii sau vreți să-mi spuneți ceva, să-mi transmiteți ceva, vă aștept în comentarii. Dacă nu aveți chef sau timp, lăsați-mi emoticoane, lăsați-mi frunzulițe pentru că a venit toamna. Dacă doriți să intrați în comunitatea de membri, vă aștept și acolo. Aveți 4 tipuri de abonament dintre care puteți să alegeți. Puteți să le alegeți pe oricare pentru că aveți același conținut suplimentar și tot acolo vă ajut să faceți cele mai bune alegeri parfumate, în cazul în care doriți să susțineți acest canal. Noi ne vedem în curând cu un video nou. V-am pupat! Pa, pa!